Se știe bine, compania Chevron intenționează să exploreze, să exploateze gazele de șist din acest perimetru. Da. Când ați fost contactați de firmă și cum a reacționat primăria? De firmă, practic, a fost contactați după ce a apărut un monitor oficial, respectiv după ce noi ne-am manifestat într-un anumit fel nemulțumirea față de explorarea și exploatarea gazelor de șist. Înseamnă 23, 29 sau 30 martie. În ce mod v-ați exprimat nemulțumirile? Păi în modul... Am convocat Consiliul Local, am dat o hotărâre de Consiliu prin care consilierii m-au împuternicit să atac în instanța de contencios administrativ hotărârea de guvern. Asta s-a produs printr-o notificare. Notificare deja am făcut-o, dacă sunteți în temă cu legislația. Da. Întâi trebuie făcut o notificare ca instituția emitentă să își revoce actul administrativ. Am făcut treaba aceasta, să vedem. Între timp s-a schimbat și guvernul, dar asta nu are foarte mare importanță, chiar dacă e alt guvern și nu-și revocă actul, deși este dorința expresă a domnului guvern de a anula acest contract de explorare-exploatare. Din ce motiv doriți să atacați în contencios administrativ aceste contracte? În primul rând, datorită efectului pe care l-ar avea asupra activității, asupra specificului turistic al zonei noastre. Avem investiții foarte mari în turism, avem plaje, avem apă, avem rezervații naturale, avem rezervație marină, avem peștera Limanu, avem pădurea Hagieni. În extens o să merge la rezervația Dumbrăveni, că se întinde. Vama Veche e doar perimetrul de limita de sud a unei arii mai mari, de 2700 km2. Limita de nord este Costineștiu și limita de vest duce până la Ostrov. Prin ce este ilegală hotărârea de guvern? Noi n-am zis că este ilegală. Deci nu cred că este ilegală. Dar și atunci cum puteți să o atacați în contencios? Pentru că este ceva împotriva habitatului nostru. Deci nu trebuie să fie ilegală. Ea probabil este legală. Dar ne deranjează, nu ne mulțumește și nu vrem. Ori guvernul trebuie să facă pentru comunități, nu împotriva comunităților. Pentru mediu, nu împotriva mediului, pentru viață, nu împotriva vieții. Ce știu localnicii despre aceste proiecte de explorare și exploatare? I-ați informat pe localnici și în ce mod? Informațiile vin doar din media. Doar din media, însă este suficient și atâta, întrucât este posibil o poluare gravă a unui bazin de apă, un rezervor de apă potabilă din Cretacic pe care îl avem sub noi. Este posibilă infestarea aerului cu elemente radioactive, suspensii petroliere și așa mai departe. Este posibilă infestarea solului, pentru că prin acest procedeu se extrag, se forează și se scot niște roci de acolo, cantități foarte mari. La o forare de 3 km se scot aproximativ sute de basculante de rocă, se scot, care nu înseamnă pământ fertil, e un pământ din adâncuri cu fel de fel de chestii care nu-i propice agriculturii sau așa. Trebuie depozitat undeva. Unde îl depozitez? Că nu suntem în America cu deșerturile alea nesfârșite, unde să-l împrăștie pur și simplu în stânga și în dreapta. Revin. Ce știu localnicii despre această problemă, despre pericolele exploatării cazelor de șist? Doar din presă, informațiile din presă le cunosc. Nu, localnicii, dacă sunt în discuțiile cu localnicii, ce opinii ați auzit de la ei? Da, opinii de îngrijorare și de respingere a proiectului. Pentru că au văzut toți filme postate pe
internet și pe diverse alte medii, cu apa de la robinet care se aprinde, cu roci scoase și depozitate în fel și chip, cu microcutremure produse care nu fac tot mai bine unei zone de falii, cum sunt la noi. Noi avem o falie destul de periculoasă. În partea bulgară, parcă. Da, este o falie undeva în dreptul Șabla, da. Zona aceasta. Bun. Spuneați că v-au contactat reprezentanții Chevron. Au fost aici personale? A fost o firmă de imagine de la Chevron și să ne explice că lucrurile nu vor lua o turnură neplăcută pentru noi, că totuși este o afacere, că... V-au convins argumentele lor? Nu, pentru nici nu am stat de vorbă cu ei decât câteva minute și pentru că nu ei sunt cei care au ceva de spus. Ei vin și încearcă să creeze o imagine, adică să pălăiască ceva cu ceva plăcut. Da, le-am spus să revină de la direcțiile tehnice cineva pentru a avea o discuție informală. N-au mai venit, Chevron a anunțat că amână cu un an și amână cu un an planurile, ceea ce nu înseamnă nimic, nu amintește de renunțare, doar că amână. Veți organiza dezbateri publice la nivel local, ca să informați da, pe locali? Da, da. Am cerut Ministerului Mediului și Academiei Române materiale de informare. Văd că nu se grăbește nimeni să ne pune la dispoziție. Le vom obține din altă parte. Și este posibil să, dacă vedem că Guvernul nu-și revocă hotărârea, atunci să organizăm un referendum odată cu alegerile locale. Mă gândesc. Și asta ar fi cea mai bună chestie. E și un motiv în care lumea ar veni la alegeri. Adică, e bine. Bun. La Vama Veche s-au strâns semnături pentru a sprijini un proiect legislativ care să interzică fracționarea hidraulică. Ați sprijinit această campanie sau ce părere aveți despre ea? Da, orice campanie care are ca obiect anularea acestor acte administrative este bună. Iar domnul Paul s-a implicat din prima clipă în aceste campanii. Era chiar să nu ia puțin înainte și n-a reușit. A vrut, dar n-a reușit. Bun. Am înțeles că există un terminal de gaz în portul Mangalia. Da. Are de-a face cu viitorul proiect de extracție? Nu. Ci? Nu. Care este... La ce va fi folosit? Pentru import? Nu, aduc din altă parte. Și aduc ce anume? Da. Gaz. Gaz de chip. Da. Ok. Bun, pe cam asta. Nu știu dacă este o coroborare între aceste proiecte. Habar n-am, nu știu. Dar deocamdată știu că aduc din zona Ucraina, de undeva, și vând aici. Bun. Aminteați că la început mai multe rezervații naturale, mai multe posibile atracții turistice de pe raza comunei dumneavoastră. Totuși, turiștii, chiar și eu în tinerețe, veneam la 2 mai la Vama, nu știm absolut nimic despre ele. De ce nu sunt integrate mai bine în circuitul turistic? Sau ce planuri aveți în acest sens? Ce anume? Să se viziteze pădurea Hagien sau peștera Limanu sau diverse alte obiective. Da. Unii vor să integreze peștera, alții spun că este dăunător pentru peșteră. Sunt idei pro și contra. Cât despre pădurea Hageni, am depus mai multe proiecte cu obiectul de a crea o infrastructură de acces auto, dar și pe jos și pe biciclete. Nu am reușit să accesăm proiecte pentru că guvernarea aceasta care s-a încheiat, din fericire, acum câteva zile, nu a promovat proiecte europene aproape sub nicio formă. Dar avem proiecte pentru acces auto și acces pe pistă de biciclete, că e pistă de biciclete și alee pietonale.
ansamblul acesta care l-am făcut și din Doina când am venit. Bun. Există colaborare între primarii diferitelor localități care ar fi afectate de proiectul Chevron? Pentru moment nu. Și de ce nu? Ar fi la îndemână să se coopereze? Ar fi la îndemână. Deci am preluat eu vârful, ca vârf de lance toată acțiunea aceasta și în momentul când mergem pe contencios administrativ, atunci îi voi invita să vină ca parte interes în procesul împotriva guvernului. Că este o chestie eficientă. În instanță se pot decide mai bine decât altfel. Deși mă îndoiesc că acest guvern nu va lua măsurile pe care le așteaptă lumea. Mă îndoiesc de faptul ăsta. Cu toate că au promis că vor revoca contractele, credeți că nu vor face asta? Ba da, cred că da. Cred că vor face. Bun. Dacă aveți un fel de mesaj către țară, deci de la Vama Vechi, de la 2 mai, mesajul în privința problemei cazelor de șist. Da, lipsa de informare și de informație pe acest domeniu, odată ne face doar să speculăm, este normal ca fiecare să aibă, fiecare dintre noi să fie teamă de sănătatea mediului, de sănătatea economică a zonei, de sănătatea plajelor și apelor marine. Faptul că totul s-a făcut pe sumas, așa, fără să se facă o dezbatere publică, cum s-ar fi cuvenit într-o astfel de situație, ne face să credem că mai degrabă efectele sunt dăunătoare în detrimentul sau vis-a-vis de cele care ar aduce eventuale beneficii. Și atunci ne apărăm încercând să revocăm această hotărâre. Dacă la referendum oamenii vor vota, sper în cunoștință de cauză, că vor, prin absurd, că vor gaze de exploatare, gaze de șist, atunci le retragem acțiunea din instanță. Dar nu cred așa ceva. Nu cred.